Aceasta este un asistent inteligent pe care îl porți pe mână și, mai mult decât atât, este consultantul tău personal de sănătate 24 de ore. Pentru a sărbători câștigarea Premiului Internațional de Design de către acest ceas inteligent multifuncțional cu monitorizarea oxigenului din sânge și a ritmului cardiac, primii 100 de clienți care plasează o comandă astăzi vor beneficia de o reducere de jumătate de preț. Este compatibil cu Android și iPhone, iar o singură încărcare durează până la 30 de zile. Este echipat cu un sistem avansat de monitorizare a sănătății și are localizare duală Galileo-ți GPS, monitorizând precis ritmul cardiac, tensiunea arterială, oxigenul din sânge, glicemia, calitatea somnului 24 de ore pe zi și chiar înregistrând 13 tipuri de date sportive, cu o precizie de până la 99,9%. Mai mult, dispune de cea mai recentă funcție de recunoaștere a emoțiilor. Te va avertiza să te ridici și să te miști când ești obosit. Te va îndemna să te hidratezi când ești deshidratat și chiar poate detecta fluctuațiile emoționale prin datele corpului, oferindu-ți sugestii de relaxare. Este compatibil cu aplicațiile de chat precum WhatsApp și Facebook Messenger pentru primirea și trimiterea de mesaje, imagini și apeluri video și audio și suportă funcții de apelare prin satelit, trimiterea și primirea de mesaje, navigarea pe internet și redarea de videoclipuri. Poate recepționa semnal chiar și pe mare. Dispune de un ecran Ultra HD din sticlă de diamant 4K, cu performanțe de rezistență la căderi și zgârieturi de nivel militar, și este impermeabil la o adâncime de 200 de metri conform standardului IPX7, fiind ideal pentru not, scufundări și fitness. Funcția NFC îți permite să nu mai porți carduri de acces sau alte carduri rice. Oferta este valabilă doar până la ora 24:00 astăzi. Dacă ratezi, prețul va reveni la valoarea originală.